Orele cum se schimbă când se fute. Nu se fute oricum, nu se fute cu oricine. Dacă ai BMW sau Tesla, o ia presă și susține. Lasă-mă în pula mea că m-a săturat de atâtea sfaturi bune și genul fără păcat. Căutați bună și asta o știți bine, nu vă dați finte. Suntem doar niște cretine. Vă place să vă clădiți gura, că la fel îi place și lumăta. Când surge pula e o tradiție și se ține mea de neam. Pula pentru voi în becuțea lui Salam. Umblați despuiate că așa vă place vouă. Vă rugați la Dumnezeu doar pentru să vă plouă. Eu stau pe adăpăr și mă scap în mișto la ouă. Ascultați-o pe asta în momentul când vă plouă. Haide baby, dă-mă în paradis. Sunt virgină pentru tine, m-am păstrat și ți-am promis. Și da, în ea, ca războiul mondial. Două pupe cuții apă, totodată tupa lui Salam. Unde vrei să-ți dau? Zi, care-i găurică? Că eu văd doar cratere, hai fă doar una mică. Pune-te și jos, urcă-te și pe mașină. Unde dracu să îți dau? Că am ajuns la lumină. Ai dreptate, știi, ești virgină, ca în spațiu rămas fără lumină. Ești frumoasă, nu te șteaptă. Haide, haide, bagă toată, e doar labă asistată. Ia-mă râtul dintre toată. Au!